Alexandrina, dar tu cu care culoare desenezi pentru tăticul? Sânduță, care culoare? Hm? Desenăm inimioară pentru tata? Hai, ia vină, hai vină, ai ajut, ajut. Ia, na. Care culoare vrei să desenezi pentru tăticul? Cu albastru? Cu albastru pentru băieței, da? Așa, așa, ce mare fata, mare, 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 așa. Da, mare fata, mare. Ia uite aici, îți place ție ce-a făcut? Da? Păi nu, lasă așa frumos, lasă frumos, ia uite. Ia uite ce frumos, iau mânuțele tale, piciorușele, da? Piciorușele lui Santuța? Da, tati? Opa! Mai avem o inimioară și gata. Lasă, fată dragă, așa și frumos. Nu scoate răzâncuța, nu trebuie.